Bună, sunt Mia. Înainte să încep, vă rog să vă abonați la canalul meu, să apăsați clopoțelul și să dați like, că mă ajută foarte, foarte mult. Să vorbim despre foștii, că am aflat noutăți. Vreau să încep cu frumoasa, pentru că e o fată foarte frumoasă, Andreea Grădinaru, fost asoție lui Marian Pavel. Știți că s-au despărțit, dar ea e foarte activă pe Instagram, postează, de la mare a postat. Nu știu cât sunt de recente, poate să fie recente, că ea e frumoasă oricum. L-am văzut și pe el, cu niște poze din America când a fost atunci, și cu încă doi prieteni, a fost la o nuntă și a găsit iubită, așa repede. L-ați văzut, n-a pierdut timpul. N-a pierdut, de fapt, n-a găsit-o chiar cu iubita, o are de ceva timp. Dar Andreea nu știu dacă are, n-a postat nimica. Nu, s-ar putea să nu aibă, pentru că n-a fost așa grăbită ea ca el să-și găsească. Am văzut-o și pe inimioara, stătea acolo lângă niște flori, știți, fata aceea care a fost eliminată, a intrat pentru Sebi și a plecat din nou, exact cum s-a întâmplat și cu Bogdan în sezonul 7. Așa sunt oamenii indeciși și nu mă refer la ea, mă refer la Sebi. Deni de la sezonul 6, e căsătorită cu Viorel, alesul ei dintre cei trei pretendenți. Am văzut că face reclamă la niște suplimente alimentare sau ce sunt, Adams, nu știu, dar ea era la sală, are un corp super. Bine, ea era o fată frumoasă și în casa mireasă, așa cum e frumoasă, bineînțeles. Mi-a plăcut de ea, chiar mi-a plăcut. Și a văzut pe Sese cu părul alb, nu știu dacă s-a vopsit sau... Sunt aplicații din astea de poți să-ți pui orice, nas, urechi, să arăți animal. Chiar și eu am câteva poze așa modificate cu față de extraterestru. Bineînțeles, nu eu le-am modificat pentru că nu știu și nu am aplicația asta în telefonul meu. Fata mea, când a fost în Elveția, s-a jucat cu câteva din pozele mele și uite, le țin în telefon, nu pot să le postez cum să apar cu fața verde. Deci... Sunt niște aplicații care te face, nu știu dacă Sese acum e fericit și el proaspăt tătic, are fetiță, chiar mă bucur pentru el. Copiii întotdeauna sunt bineveniți. Nu există un copil să aducă nefericire, nu există așa ceva. Deci, Sese cu părul alb. Am râs de el când l-am văzut. Vă amintiți din sezonul 3, parcă Alin și Cosmina sunt împreună. Au postat niște fotografii foarte frumoase de acasă de la ei. Chiar sunt bine împreună. Asta e important, că sunt împreună bine. Asta e foarte important. Ați văzut câte divorțuri au fost, câte despărțiri? Nu-mi plac astea. Chiar nu-mi plac. Nu-mi plac despărțirile. Și mă bucur pentru fiecare cuplu care rezistă. Chiar mă bucur. Știți cât apreciez familia. Dar, din păcate, pentru Gabriela de la sezonul 6 n-a fost să fie. N-a fost să fie pentru că n-a știut ea să aleagă bărbatul potrivit. L-a ales pe Valentin, care era după mama lui. Imatur. Irresponsabil. V-am mai spus părerea mea de bărbatul care lasă femeia însărcinată. Nu putea să mai șadă până năștea copilul să vadă după aceea. Ei, a postat el și spunea că nu o să-i lipsească nimic la copil. Nu o să-i lipsească nimic, dar o să-i lipsească foarte tare familia. Familia e formată din mamă și tată. Asta o să-i lipsească. Și tocmai asta e cel mai important lucru, cel mai important pentru un copil, în perioada de formare, de creștere. Să fie cu mami și cu tati. Copilul nu vrea altceva de la început mic, nu vrea altceva. Vrea pe mami și pe tati. Și acest copil al Gabrielei nu o să aibă. Din cauza că el a preferat pe mama lui, nu pe soția lui. Doi fericiți, Petrică și Ela. Chiar îmi place de ei, îmi place foarte mult, cu toate că au trecut prin niște necazuri și au revenit. Acum sunt din nou zâmbăreți. Am văzut câteva fotografii și cu ei împreună și doar cu ea. Mă bucur pentru ei. O să aibă și alți copii, pentru că sunt tineri. Principalul e că sunt împreună, să sprijină reciproc și să iubesc. Să știți că câteodată iubirea face minuni. Chiar face. Am văzut-o și pe Giuliana, această fată asiatică. Postează niște fotografii sexy, de ziceți că e la
concurs de frumusețe. Bine, arată și arată bine, nu pot să spunem că e o fată urâtă. Alexandra Ghiocă are și a iubit, o știți, din sezonul 5, parcă de-a încercat ea câteva cupluri, n-a mers. Și păcat, dacă n-a mers, de ce să chinuie într-o relație care n-are cum să meargă. Să știți că are un iubit frumușel, din câte am văzut din fotografii, chiar e frumușel. Chiar merită, ea merită, Alexandra, e o fată foarte frumoasă. Eu am admirat-o în sezonul ei foarte mult. Și să vorbim puțin de Claudia. Claudia din sezonul 2, știți că e însărcinată, mai are puțin și o să aducă pe lume un băiețel. Sunt foarte fericită, sunt foarte fericită, știți, mie îmi plac copiii, de-aia am și făcut atâția. Eu mă bucur pentru fiecare copil care vine pe lume și care vine în familie, și mai bine ar fi. Am văzut și câteva fotografii cu ea, cu... Nu știu, am impresia că s-au căsătorit încă, cred că s-au căsătorit, sau astăzi, parcă au cununia civilă și religioasă, nu știu cum o să o facă. Cred că n-au stabilit, pentru că n-am văzut nimic, nici o postare în sensul ăsta. Dar principalul e că vor avea copilul, băiețelul. Abia aștept să-l văd, măcar în fotografie, că în realitate nu știu când o să ajung în România. Miruna avea dor de ea? Nu cred. Poate familiei sau prietenelor, zicea care prietenea. După ce n-am mai vorbit și n-am mai publicat nimic, am văzut că a prins glas. Da, și a început să explice ea niște lucruri ce le-a făcut rele, bineînțeles, în sezonul 6. Chiar că ea era în coma alcoolică, că zice lumea că era, chiar a fost în coma alcoolică. Ați văzut ce procent a avut de alcool, nu? Că era aproape de comă, chiar a fost în comă. Ce îngrijorați erau toți cei din staff. Putea nici să nu mai existe, bineînțeles, nu-i doresc așa ceva, Doamne ferește, are și apărință, are fată tânără, dar când își face omul cu mâna lui, asta e. Acum ce încearcă să facă? Să zic că ea nu-i de vină? N-a făcut nimic în sezonul 6? Tot sezonul de la început, că a intrat printre primele, știți, și cu Turcia și cu astea, atunci a fost o tentativă a staffului de a face ceva mai deosebit, nu le-a reușit, bineînțeles, nici n-avea cum. Dar tot sezonul a vorbit urât, a vorbit urât cu toată lumea, a fost vulgară. Nu l-a iubit deloc, nu l-a iubit pe Cosmin. Păcat, pentru că el e un băiat extraordinar. Am citit și despre el că nu mai e cu... Avea o prietenă și că s-au despărțit, lumea se mai desparte. S-au despart și căsătorii, se despart și cu copii. Da, măcar, ai o prietenă, te desparți, asta nu e nicio problemă. Dar ea nu știu, n-a zis dacă e cu Luțe, dar nu cred, nu lasă familia pentru ea, mai ales că i-a făcut o reclamă de știe tot pământul de Luță. S-au făcut și speculații, s-au făcut și cântece, s-au făcut de toate. L-a făcut vedetă pe Luță. O reapărut în actualitate acest cântec al Stelei Popescu. Ce vedetă a ajuns peste noapte Luță? Bineînțeles că nu știu cum arată. Am văzut niște fotografii, dar poți să știi care e adevărul? Nu poți. Întotdeauna adevărul e dincolo de noi. Să știți asta. Dincolo. Foarte departe. Și Mirunea povestea diferite lucruri, dar acum degeaba mai încearcă ea ceva, pentru că nu mai are rost. Care a urmărit sezonul 6 știe ce a făcut. Și atunci cu striperii, când s-a urcat pe unul din ei, unul cunoscut, nu mai rețin numele, s-a cam făcut de râs tot sezonul. Dar, stafful a pus o câștigătoare. Bineînțeles că n-a câștigat nimic, din moment ce a stat nicio lună de zile căsătorită. L-a preferat pe Luț în locul lui Cosmin. Cosmin, îmi pare rău de el că a suferit atunci. Dar, mai bine că a scăpat de ea. Mai bine, foarte bine că a scăpat de ea. Nu era și mai mare mult ca el, el era foarte tânăr, el ar trebui să-și continuă școala care avea de gând să o facă. N-am mai văzut nici nimic de el în ultimul timp.
nici de mama lui. Și mama lui are vină, și mama lui, pentru că a încurajat relația. S-a gândit la bani, la bani. Primim bani în 6 luni, nu a rezistat. Dacă nu a rezistat o lună de zile, cum se reziste 6 luni? Eu, pentru că am fost în casa mireasa și am băiat, că am fost cu băiatul, n-aș fi făcut așa ceva. Nu aș fi făcut. Dacă aș fi văzut că nu e fericit în această relație în casă, pentru că nu era Cosmin, n-aș fi încurajat-o. Zic de băiatul meu că el chiar a fost fericit în casă. Chiar i-a plăcut de Andra. După aceea, treaba lor. În casă a fost fericit. Asta e important. S-au căsătorit. Să vorbim de ceva foarte drăguț, că de asta am lăsat la urmă. A născut Izabela, are fetiță, parcă o cheamă Jessica Ilinca, sau Ilinca Jessica. Blaze se uita la ea, a fost și la spital, sau unde a fost acolo, am văzut-o pe Izabela pe un pat, cu fetița foarte frumoasă, toți copiii sunt frumoși, extraordinar copil, le doresc foarte multă sănătate și să se bucure de fetiță. El era așa de fericit, cum mai rar vezi un tătic așa de fericit. Și eu mă bucur foarte mult pentru ei, foarte mult și felicit. Cam asta am avut să vă spun despre foștii. Vă rog să vă abonați la canalul meu, să apăsați clopoțelul și să dați like. La revedere!